Simți că nu mai poți. S-au adunat toate problemele în viața ta, s-au adunat toate lucrurile și simți că nu mai poți. În momentul acela aștepți o minune și îți dai seama de multe ori că minunea nu vine și îți dai seama că totul depinde de tine și de modul în care te-ai pregătit, te-ai adaptat, modul în care te-ai schimbat, te-ai transformat. 3 de 9, de exemplu, tradus în numerologic ce am spus eu. Îți dai seama că trecutul nu are nicio valabilitate și că tu, în viitor, trebuie să descurci singur cum faci acest lucru. Singurul lucru pe care poți să-l faci este să înveți, pentru că dacă înveți și îți dai seama de niște lucruri, vezi predictibil lucrurile. Învață, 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 învață. Și atunci vei reuși. Nu știu ce vei reuși, dar vei reuși.